Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. Mărire ție, Doamne! După ce s-a născut Iisus în Betleemul Iudeii, în zilele lui Irod regele, iată că au ajuns la Ierusalim niște magi din răsărit și întrebau, spunând: unde este regele nou născut al iudeilor? Căci am văzut steaua lui la răsărit și am venit să-l adorăm. Auzind aceasta, regele Irod s-a tulburat și tot Ierusalimul împreună cu el. Adunându-i pe toți arhiereii și cărturarii poporului, a căutat să afle de la ei unde avea să se nască Hristos. Ei i-au spus: în Betleemul Iudeii, căci așa este scris de către profet: și tu, Betleem, pământ al lui Iuda, nici de cum nu ești cea mai mică dintre cetățile de seamă ale lui Iuda, căci din tine va ieși stăpânitorul care va păstori poporul meu Israel. Atunci Irod, chemându-i pe magi în secret, a aflat de la ei timpul precis când li s-a arătat steaua. Și trimițându-i la Betleem, le-a spus: mergeți și informați-vă cu exactitate despre copil și când îl veți fi găsit, faceți-mi cunoscut și mie, ca să merg și eu să-l ador. După ce l-au ascultat pe rege, au plecat. Și iată că steaua pe care o văzuseră la răsărit mergea înaintea lor, până când, venind, s-a oprit deasupra locului unde era copilul. Când au văzut steaua, au fost cuprinși de o mare bucurie. Și intrând în casă, au văzut copilul împreună cu Maria, mama lui. Apoi, căzând la pământ, l-au adorat. Și deschizând tezaurele lor, i-au oferit daruri: aur, tămâie și smirnă. După ce li s-a revelat în vis să nu se mai întoarcă la Irod, au plecat pe alt drum în țara lor. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Prin cuvintele Sfintei Evangheliei să vi se lăudat să fie Iisus Hristos. Au văzut copilul împreună cu Maria, mama lui, și căzând la pământ, l-au adorat. Spuneam, iubiți credincioși, la începutul Sfintei Liturghii, că sărbătoarea Epifaniei nu e doar sărbătoarea care termină, cu care se încheie timpul Crăciunului. Nu-mi place această imagine, această idee, nu? Că sărbătoarea Epifaniei e ca un fel de punct pe care îl punem după ce am scris tot acest timp al Crăciunului. Mai degrabă, v-aș invita să înțelegem sărbătoarea Epifaniei ca un moment de desăvârșire al timpului Crăciunului. Îmi vine în minte acel proverb latin: nu finis corona opus. Sfârșitul încununează opera. Momentul sfârșitului nu e momentul în care se vede toată frumusețea drumului pe care l-am făcut. Și cam asta ar trebui să fie Epifania. Nu, pentru că în limba greacă epifanie, epifanein, înseamnă manifestare. Încununarea Crăciunului, momentul acesta de intensitate maximă al drumului Crăciunului, ar trebui să fie momentul în care noi cădem în genunchi în fața pruncului. Nu pentru că așa trebuie să facem, pentru că așa e regula Sfintei Liturghii, ci pentru că asemenea acestor trei magi, după un drum lung, vedem ceva ce alții nu văd. Asta e frumusețea creștinismului și începe cu misterul Crăciunului. Să vezi. Acolo unde ochii nu te mai ajută. Să înțelegi acolo unde mintea nu poate merge mai departe. Să te lași învăluit de această experiență profundă a unei cunoașteri mistice, a unei cunoașteri tainice, care te lasă fără glas.
care te face să simți pentru câteva momente fascinația, farmecul eternității. Eu cred, iubiți credincioși, că înainte de toate, asta este creștinismul. Înainte de a fi religia iubirii, religia faptelor bune, religia... Nu, înainte de a fi ceva de făcut ca și creștini, avem multe lucruri pe care ne străduim să le facem. Să venim la biserică, să ne facem rugăciunile, să încercăm să fim mai buni. Dar înainte de a face ceva, un creștin e acela care întâlnește pe cineva. E acela care pentru câteva momente, vă spuneam, nu ne este dat mereu lucrul acesta. Eu cred din toată inima și spre asta nutresc și așa îmi văd eternitatea. Că acel moment nu e acea rugăciune frumoasă la Sfânta Liturghie, când îl vom vedea pe Dumnezeu așa cum este. Vom trăi fericirea eternității contemplând imensa frumusețe, eterna frumusețe a lui Dumnezeu. Dar nouă pe pământ ne sunt date aceste momente. Așa se naște o adevărată viață creștină. Atunci când, din când în când, nu mereu, n-am mai fi oameni, am fi îngeri, să trăim într-o continuă contemplare a frumuseții lui Dumnezeu, dar din când în când, ales în momentele intense, atunci când facem un efort deosebit, meditând, aprofundând, căutând să înțelegem și la un moment dat, acolo, atunci când poate nici noi nu mai așteptăm, nu mai sperăm, atunci Dumnezeu ni se manifestă. Ni se face cunoscut. Experiența lui Dumnezeu este o experiență de epifanie. Adică nu e ceva... Poate vă mai aduceți aminte, nu? Când eram la școală, când... Există satisfacții frumoase atunci când tu faci un drum, nu? Văd acum copiii când rezolvă o problemă la matematică, de exemplu. Nu? Și stai și te cauți, să înțelegi și la un moment dat, după ce faci un efort, ești satisfăcut, nu? Că ai găsit răspunsul. Nu așa se ajunge la cunoașterea lui Dumnezeu. Cunoașterea lui Dumnezeu e acest efort pe care îl facem noi, dar la un moment dat, în mijlocul acestui efort, în căutarea aceasta noastră, Dumnezeu ne dă o licărire a frumuseții și a Dumnezeirii sale. Asta li s-a întâmplat magilor. Și pentru noi, iată, în această zi a Epifaniei, aș vrea să ne lăsăm provocați de drumul magilor. Acești oameni care au văzut steaua, dar înainte, nu de toate, cu siguranță au văzut-o și alții. Eu v-am mai spus, eu sunt fascinat de acest fenomen, mai ales în Antichitate, dar până la Galilei, această realitate a oamenilor care priveau fascinați cerul. Noi am pierdut această capacitate. Deși vă amintesc mereu, nu noi când vorbim, de exemplu, Dumnezeu care este în cerul, Tatăl nostru care este în ceruri, sau când spunem că Iisus s-a înălțat la cer. Păstrăm acest cuvânt, acest concept de cer. Ne vine din Antichitate, de atunci de când pentru oameni cerul era locul perfecțiunii lui Dumnezeu. Până la Galileo Galilei, care a fost primul care a îndreptat ocheanul către cer și a văzut că, de fapt, și corpurile cerești sunt la fel ca cele pământești. Dar până la el, mii de ani, oamenii priveau fascinați cerul. De ce? Pentru că acolo totul era perfect. Soarele răsărea mereu la aceeași dată, reușiseră la un moment dat să înțeleagă și eclipsele de soare și de lună, știau să le privadă. Deci, era perfecțiunea cerului. Nu știu, acești magi, acești oameni, priveau încântați cerul până când și cometele erau ceva care îi scotea din minți pe oameni. De ce? Pentru că cometele ce sunt, de fapt? Nu? Sunt aceste corpuri cerești care apar și dispar. Care nu sunt în... Nu, noi cunoșteau de atunci stelele, cunoșteau poziționarea lor și
aveau hărți, de pe atunci aveau hărți ale cerului. Și din când în când, destul de rar, apărau aceste corpuri. Noi astăzi știm ce sunt. Știm că sunt corpuri cerești, nu sunt bucăți de rocă, care intrând în coleziune cu atmosfera Pământului se aprind. Noi știm ce sunt, dar ei nu știau atunci. Erau provocați de lucrul acesta. Mulți nu, și de mai multe ori nu se atribuiau acestor comete evenimente deosebite, legau apariția cometelor de momente de ceva extraordinar pe Pământ. Iată, acești magi credincioși, o primă idee care mi-a plăcut foarte mult meditând sărbătoarea de astăzi, nu? Magii aceștia, cunoscătorii aceștia ai cerului, au înțeles că există o putere mai mare decât chiar puterea stelelor. Nu, pentru că pentru foarte multă vreme, vă spuneam, oamenii au divinizat stelele. Au divinizat corpurile cerești, au divinizat soarele, luna. Acești oameni au înțeles pentru prima dată că există ceva mai mare. Și s-au pus în căutarea acestuia. Un mecanism, iubiți credincioși, care declanșează căutarea credinței noastre este capacitatea aceasta de a înțelege că există ceva mai mare. Nu, astăzi știința nu ne dă impresia că noi cunoaștem totul. Și că o să ajungem doar cu puterile științei să stăpânim. De fapt, am ajuns încetul cu încetul nu doar să cunoaștem realitățile lumii, am ajuns să le manipulăm până la distrugere. Pentru că în loc să cunoașterea aceasta noastră să ne ducă spre ceva mai mare, ne dă nouă impresia de atotputernicie. Omul astăzi, în loc deși are puterea să înțeleagă și să vadă, să cadă recunoscător în fața Creatorului, se crede pe El, Creator. Se face pe El, Dumnezeu. Eu cred că asta e drama la care trebuie să fim foarte atenți astăzi, iubiți credincioși. Pentru că ni se induce și nouă, subtil, în vreun fel sau altul, că nu avem nevoie de Dumnezeu. Ce să facem? Ce să facem cu Dumnezeu? Ne descurcăm singuri. Știm noi cum să facem și cum să facem cu această lucru. Mi se pare interesant în Evanghelia de astăzi, magii, acești căutători au ajuns la rege, nu au ajuns la Irod și au împărtășit din entuziasmul lor. Vrem să cunoaștem. Vrem să vedem pe cine anunță această stea. Despre cine vorbește această stea. Și Irod s-a simțit amenințat. Câteodată, văzând pe acești atei, aceștia care încearcă cu orice preț, cu orice chip, să-și manifeste necredința lor și să încerce să-i corupă pe cei. Noi observ astăzi și în presă, din ce în ce mai mult articole care pun la îndoială fundamentele credinței. Vedeți, apare din când în când că Iisus a fost nu știu cum, că s-a descoperit nu știu ce document. Sunt mereu aceia care încearcă să pună la îndoială temeliile credinței noastre. De ce, iubiți credincioși? De ce s-a simțit amenințat Irod? Pentru că el voia să fie cel mai important. Pentru că existența unui Dumnezeu atotputernic pune la îndoială, face presiune asupra noastră. Nu putem să rămânem indiferenți, nu putem să facem ce vrem și cum vrem cu viața noastră dacă noi recunoaștem existența unui Dumnezeu Creator. Și ateismul acesta, care astăzi nu mai e neapărat unul marxist, leninist, comunist, dar capătă alte forme, parcă tot mai agresive, împotriva bisericii, împotriva religiei, împotriva învățământului religios, împotriva toate aceste forme de agresivitate, nu? Sunt aceste trăiri ale lui Irod, care în loc să se lase provocat de fascinația acestor oameni, caută planuri de a-l ucide pe prunc, de a-l scoate definitiv din istoria sa. Iată, magii, iubiți credincioși, care, nu, provocați de acest altceva, de acest altcineva, merg, pornesc la drum.
Vă spuneam la începutul Sfintei Liturghii, asta ar trebui să fie viața noastră de credință. Pentru ce venim aici la biserică? Duminică de duminică, mulți dintre noi chiar zi de zi. Doar pentru ca să ne amăgim pe noi înșine, doar pentru ca să ne fixăm așa într-o comoditate. Eu sunt creștin, eu îmi fac datoriile față de biserică, față de Dumnezeu. Nu asta e esența creștinismului și a credinței. E o continuă căutare. Biserica e pentru noi, nu, prezența aici la Sfânta Liturghie, cuvintele Sfintei Evangheliei, celebrările pe care le facem sunt doar semni, sunt ca niște stele. E steaua, de fapt. Care ne amintește mereu că există altceva, altundeva, altcineva. Pentru care noi suntem făcuți, spre care noi ne îndreptăm, în fața căruia noi vom fi cu adevărat împliniți. Magii cunoșteau stelele, cunoșteau mersul lumii, dar căutau mântuirea, căutau răscumpărarea. Nu e suficient să ajungi să cunoști totul. Vă spuneam aceste zilele Crăciunului, nu aici vine mântuirea. Aici vine mântuirea noastră. Trece pe aici. Nu putem să nu punem în mișcare și inteligența noastră. Dar adevărata experiența mântuirii începe atunci când, iată, într-un moment de adorație, te lași învăluit de farmecul, de frumusețea, de fascinația divinității, Dumnezeiei. Magii, iubiți credincioși, iată, devin pentru noi astăzi o provocare. Să nu ne plafonăm. Să nu ne resemnăm în mediocritatea credinței noastre. Să căutăm mereu acele momente și să-i cerem lui Dumnezeu mereu acele momente de epifanie, de manifestare, de întâlnire profundă, autentică, care să vindece rănile noastre, care să vindece mai ales inima noastră. Numai Dumnezeu poate să vindece inima de toate rănile și suferințele pe care ni le provocăm noi sau ni le provoacă alții. Asta e problema noastră. Nu o inimă care devine din ce în ce mai rigidă. Pentru că fiecare rău pe care îl primim sau pe care îl facem sfâșie inima noastră. Numai atingerea lui Dumnezeu, care nu e iubiți credincioși ceva. Magii n-au avut parte de o experiență extraordinară. Magii au văzut un prunc. Și totuși pentru ei, în urma unei căutări lungi, acel prunc, acea privire, acel moment, împreună cu steaua, i-a făcut să cadă în genunchi. Mi s-a întâmplat vreodată, iubiți credincioși, să simțiți nevoia să cădeți în genunchi. Recunoscător. Pentru că asta e sentimentul care vindecă inima, e sentimentul de gratitudine. Noi suntem mereu nemulțumiți, mereu frustrați, mereu agitați, mereu. Dar sentimentul care vindecă inima e sentimentul de gratitudine. Dacă vă aduceți aminte că vorbeam ce mai înseamnă astăzi a iubi pe Dumnezeu. Ce înseamnă că iubim pe Dumnezeu? Înseamnă să trăiești aceste momente de profundă gratitudine pentru viața ta. Așa cum este ea. Că e un mare dar. Cu toate limitările și toate suferințele și toate problemele pe care le avem. Din când în când, iubiți credincioși, să cădem asemenea acestor magi în fața pruncului, care nouă astăzi ni se oferă în pâine și în vin. Să cădem și să ne lăsăm vindecați de această profundă trăire a gratitudinii, care ne transformă în oamenii noi, care ne face capabili să iubim și să ducem mai departe această taină a Harului lui Dumnezeu care schimbă, mântuiește. Tot să fie Iisus Hristos.